O să încerc să mă las de muncă. E cea mai grea, asta cu munca. Deci m-am săturat de atâta muncă. Că dă bani puțin, nu plătește plata cum trebuie. Nu sunt oameni corecți cu mine, să fie civilizat ca mine. Am vorbit frumos? Foarte frumos. Deci din ce înțeleg eu de la tine, munca E muncă multă grea. și muncești. Ușurel. Că v-am lovit Nu e beculețul. problemă. E muncă multă și mor de cald, transpir și iar îmi fac nervi, mai bine să fiu calm. Deci Și alegi, să mă munca fac O să încerc să mă las de muncă. E cea mai grea, asta cu munca. Deci m-am săturat de atâta muncă. Că dă bani puțin, nu plătește plata cum trebuie. Nu sunt oameni corecți cu mine, să fie civilizat ca mine. Am vorbit frumos? Foarte frumos. Deci din ce înțeleg eu de la tine, munca E muncă multă grea. și muncești. Ușurel. Că v-am lovit Nu e beculețul. problemă. E muncă multă și mor de cald, transpir și iar îmi fac nervi, mai bine să fiu calm. Deci Și să alegi, mă fac munca